Bună, eu sunt Amelia. Bine ați venit alături de mine în bucătăria gătește-ușor.ro. Am decis să vă arăt astăzi cum să preparați delicioase șnițele din soia și nu orice fel de șnițele, ci șnițele făcute la cuptor. Varianta mai sănătoasă, am decis să nu le prăjesc și să le fac în cuptor pentru că sunt la fel de gustoase și sunt foarte aromate. Așa că vă invit să urmăriți în continuare rețeta și modalitatea de preparare. De soia, o să avem nevoie de 100 de grame de soia din acesta texturat, bucățele de soia, pe care o să le fierb în apă, pe care o voi condimenta cu 3 căței de usturoi, o linguriță cu boabe de piper și o linguriță cu sare grunjoasă. Apoi, după ce voi fierbe bucățile de soia, le voi condimenta și pe ele cu oregano și paprika dulce, câte o linguriță din fiecare, și le voi face o crustă folosind 2 ouă, 100 de grame de făină și 100 de grame de pesmet. Va trebui mai întâi să fierbem bucățile de soia. Am aici o cratiță cu apă clocotită în care am să pun sarea, boabele de piper, căței de usturoi pe care i-am sfărmat ușor cu latul cuțitului și am să pun bucățile de soia pe care am să le fierb timp de 15 minute. După ce bucățile de soia se vor fierbe, le voi scurge foarte bine de apă. Bucățile de soia s-au fiert foarte bine, le-am scurs de apă, le-am lăsat să se scurgă, iar apoi am presat fiecare bucățică între bucăți de prosoape de bucătărie, astfel încât să eliminăm toată umezelea din ele. Acum le voi pune pe o farfurie și le voi condimenta cu sare. Nu voi pune foarte multă sare pentru că apa în care am fiert soia a fost deja condimentată. Cu piper, oregano și boia dulce și le voi condimenta și pe partea cealaltă. Am terminat de condimentat bucățelele de soia. Acum voi da fiecare bucată prin făină. Nu voi scutura de exces. Prin ou. Procedăm la fel ca la șnițelele obișnuite. Și prin pesmet. Mă voi asigura că e foarte bine acoperit de crustă. În felul acesta le voi pregăti pe toate. Am terminat de acoperit bucățile de soia cu amestecul de crustă. Le voi coace în cuptorul încins la 180 de grade timp de 15 minute. Eu le coc pe o tavă acoperită cu hârtie de copt. Șnițelele de soia la cuptor sunt gata. Eu am preferat varianta la cuptor pentru că este mai sănătoasă, dar se pot prăji bineînțeles și în tigaie. Sper că v-a plăcut rețeta mea și dacă da, vă invit să mă urmăriți pe Facebook, să dați subscribe canalului meu de YouTube, gătește-ușor.ro. Vă urez poftă bună!